Salutare! Bine v-am găsit la o nouă premieră. N-am mai putut filma, dar acum pot. Astăzi o să revenim pe Brawl Stars, după cum ați văzut și în titlu. Nu am cel mai bun cont pentru că mi-am pierdut contul cel bun, dar am un Dynamite, Hypercharge și un Ember. Strâng pentru Hypercharge, pentru 5000 de coinzuri. Avem niște astea m-am mai jucat eu în timpul liber, am terminat și pe ăla cu Squeak, dar că s-a terminat ăla cu Squeak. Buffys nu ne luăm. Nu sunt chiar atât de bun, dar să încercăm să jucăm oare. Hai să vedem, să jucăm la Hypercharge Unleashed. Pentru că mie mi se pare că chiar șmecher. Ziggy. Ok, da, dacă se aude rău să-mi spuneți, și dacă sunt slab, nu-i nimic, pentru că de mult am mai jucat cu Ziggy. Scuzați-mă. N-am strâmbat atât de mult și a trebuit măcar o dată. Mamă, ce e? Făliu! Ce se întâmplă? Mamă. Ce s-a întâmplat? Ce s-a întâmplat? Dar nu cred că e prea bine că la cu Hypercharge. Hai să mergem pe knockout și luăm pe... Da, scuzați-mă că am strântat, dar chiar aveam nevoie că... Da. Cum vă mai este ziua? Ați jucat la Admin Abuse? Noi n-am putut filma la Admin Abuse, dar v-ați jucat? De exemplu, când a spawnat semi-baza lui, mi-a picat Secret Lucky Block Rainbow, da, vă dați seama ce mi-a picat. Ups, am ratat. Va fi un pic greu dacă erau și ei pe șei, dar... stai că ăștia au Rico. Ok. I-a dat un pic de hit. I-a dat așa un pic... stai că stau jucat. Ce-am făcut acolo? Ok. Rocking. Hai să plăuim așa un pic. Lock-in. Hai. Bun. Bun, și noi spray. Eu sunt genul de jucător care pune multe spray-uri. Adică bine, știu că nu o să fiți așa mulți, așa că vă întreb așa direct. Voi folosiți motorile pe Brawl Stars? Pentru că mulți nu le folosesc, dar eu nu le folosesc. De gen... Uiteam să dau și emotul de clon, dar eu nu sunt genul ăla de toxic, așa că... Mai avem puțin și deschidem 3 chaos drop-uri. Mamă! Și, da, spuneți dacă va pica ceva bun pe update sau dacă nu va pica tot, spuneți. Mamă, vezi că au pe Mac, deși noi avem pe noi, ceea ce e bine. Așa, eu da la Mac să fiu. Stai, cum e? Nu trebuia să fie hitul la Mac verde. Ok, nu știu, ciudat. Eu i-ai dat toți vin după mine. La fiecare secundă folosesc emotul eu. Nu. Mă uitam la Mortis. Hai să ne uităm. Nu mă uit la Mortis în viață. Nu-mi place numele lui Mortis. Bravo! Nu,
N-are ce să facă Mortis. Opa. Ok, Mortis e prea bun. Mamă, nici nu mă gândeam că va face asta. Ok, deci l-am subestimat greșit. Hai să ne facem și noi vizibil. Să ducem. Ok, activăm. Ui! Mamă, cum o nimeri Piper acolo. Eu, hai vino, Piper. Hai aici. Hai numai aici. Haideți aici. Hai numai. Ce-am făcut? Am dat hit-ul din greșeală. Nu pot, nu, ce face? N-am cum. N-am cum. Îmi pare rău, că n-am cum. N-am cum. Nu, n-am putut, Maggie e prea bună acolo. Bă, se supără mult, dar ce am făcut? În fine. N-am putut să fac nimic. Na, uite și tu. Și Leon, uite și tu. Da. Opa, nu mai. Dar măcar cred că deschidem stat drop-urile, nu? Nu. Atunci va trebui să facem o tactică. Tactica este să stăm în bușuri până ce e showdown. Trebuie să folosiți că primiți easy, foarte easy trofeele. Că atunci când este showdown, nu mai contează că tot primiți trofee, chiar dacă muriți. Așa că da. Au. Luăm și... Ok. Furăm. Bun. Premiera, dacă vreți să știți cât durează, o să o vedeți în stânga sus, la mâul ăla portocaliu, vedeți cam cât timp. Adică nu cât timp, că cât timp filmez. Habar nu am cât voi filma, dar cred că voi filma vreo 15-20 de minute. Așa, de ce pot să filmez. Mă, ce am arătat. Stăm în buș. Stăm în buș. What? Nu, trebuie să vedem. Încurcă-i motorile acum. Dacă se aude tare, îmi cer scuze. Dacă se aude tare jocul, îmi cer mii de scuze, dar nu pot să schimb YouTube-ul de lasă. Dar sper să nu fie copyright. Sper să nu fie copyright. Mamă, dacă e copyright. N-ai ce să faci. Ok, luăm astea. Ioi. Asta este. Bun. Cauți drăpuri. Dăm pe mijlocul ochilor. Încă o dată. Și a rămas super. Încă două. Sus. Jos. Stânga. Dreapta. Ochi. Mă, dar numai supereroi. Ok, asta îl dăm repede. Nu, cauți dropurile nu se mai merită deloc să spui. Avem șans. Îl deblocăm pe Globert. Deschidem numai astea. Deschidem un star drop. Nu se mai prea merită să iei. Stați. Încă 800 de coins-uri. Mai avem nevoie. Ca să ne uităm aici. Puteam altcumva oare? Da, mai bine așa.
Ok, ce să mai jucăm? Să jucăm la rang. Nu, că la rang pierde mereu. Vreți să vedeți că pierd? Nu, bine, hai, vă demonstrez să văd. A, nu-mi scade mult. Uite, vă demonstrez că o pierd mereu. Vă demonstrez. Îl iau pe Amber. Este 11 când filmez. Da, după meciul ăsta am zis că îl țin vreo 5 minute, dar nu, după meciul ăsta trebuie să închid premiera. Dar na, dacă se aude ceva pe fundal, zgomot așa, nu băgați de seama, vă rog. De ce? Ok, nu știu de ce mi-am dat gadgetul. Ce v-am zis? Nu putem face absolut nimic. Ce v-am spus eu? Opa. Nu avem ce să facem. Absolut nimic. Uite că putem un pic, dar totuși acum o să vină pe noi. Uite. Eu sunt noob la Brawl Stars. Da. Mi-am pierdut niște puncte la rank, asta e clar. Era bun în Spike, dar nu mai... Era fain să l-am și eu, dar nu l-am. Îi dăm foc la ăsta. Nu, Rico! Ok, gata. I-am dat foc. Stai că eu am start power-ul de... Sau nu știu, i-a dat slow. De la Ems i-a dat, nici n-am văzut. Avea Ems ultimata pe ea. Nici n-am observat. Poate câștigăm. Sau... Nu. Avem mai mult totuși. Deci ținem controlul. Probabil câștigăm. Probabil câștigăm. Atenție, atenție, atenție. Nu. Da, ce să faci cu Micu? Ce mai enervant? Bă, Micu e foarte enervant, credeți-mă. Dacă nu mă credeți, puteți să vă uitați chiar aici. E enervant, rău. Bravo, Sergi. Te-ai scurcat de minune. Hai, vină pe mine, atâta trebuie. Ia de aici. Bun. Câștigăm, mă, că câștigăm, nu e așa greu. Așa un pic de enervant mic. Da, am câștigat, clar. Sau... Dacă ne ajungem la timp acum. Da, nu există, clar. Uite, acolo n-am murit eu, dar eu ajuns. Da, a fost chiar fain meciul ăsta, mi-a plăcut. Ok, uite că am strâns deja 15 minute aproape. Ok, nu mult se joacă Brawl Stars, dar asta e. Dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați un like și vă rog eu, apăsați pe subscribe, mai avem nevoie de 7 abonați și putem face live-uri și o să facem live-uri cu stilă Brainrot, giveaway și de Robux, vom da cu de toate. Așa că dacă v-a plăcut, nu uitați să faceți ce v-am spus și v-am lăsat.